Hei, salutare internetule române și bine te-am regăsit la episodul cu numărul 10 din discuții despre... wrestling. Asta e intro-ul nostru, o să ajung celebru la un moment dat. Și atâta e. Atâta. Ia-ți un suc, floricele lângă tine, vitamină. Degeaba aprins lumina, tot nu o să-l vezi pe sine. Emisiunea potrivită, fără figuri și bling bling. Doar fanarche, o discuții despre wrestling. E important să ai un catchphrase. Nu? Adică Da. fără un catchphrase n-ajunge să fie over niciodată. Vedeți? Așa se face. Episod aniversar. Episodul cu numărul 10. 10, bă, îți dai seama, 10 episoade? Da. Mai avem încă 90 Messi ani, ale ajungem la 100. episoadelor. Messi ale episoadelor, corect. Trebuia să fie Randy Orton la episodul 10, dar a zis că nu poate, că e... Da. Probleme cu avionul, Da, da, fus orar, data viitoare. Mă aveți pe mine pe cap. Invitatul nostru din acest episod este Sebastian. Sebastian care, dacă nu știți, la un moment dat, dacă nu greșesc, a comentat WWE în România. Este corect, Sebastian? Corect, vreau să fac o precizare importantă. E ujică, nu ogică sau ojică sau toate metodele, încă felul în care mi-am auzit numele. Înțeleg, e un nume dificil. Să știți, de obicei mie mi se spune, mai ales la locul de muncă și printre prieteni, uji. Deci dacă vreți să-mi spuneți uji, nu e nicio problemă. Pare mai interesant așa, uji. Are Da. voce de Uzi, așa că Uzi Uji. E Ce l-ați perfect. mutat? Uji. Da. Să nu mai Exact. așa, nu? Da. Ce ai avut Sebastian? One word, three letters. Aha. Am pregătit și o glumă. Tu ai? Da, am Despre o cine? glumă despre Sebastian Hai. Ujică. Mereu, știu când îl auzeam comenta wrestling, mereu știam că după aia urmează fata de la miezul nopții. Eram pregătit tot timpul. Am pus tot Uite, eu nu timpul. știam niciodată chestia asta, pentru că de cele mai multe ori show-urile erau comentate pe la 11 dimineața. Deci, ca o informație Nice, din culise. Ok. Dar erau difuzate seara tot timpul. Da. Uite, și hai La să vă 10 mai dau o parcă. poveste frumoasă. Prima oară când am vorbit cu soția mea, tocmai așteptam să intru să comentez la wrestling. Wrestlingul e o parte din viața mea din multe puncte de vedere. Pe lângă parte profesională, pentru că când am început la ProTV, am primit șansa datorită wrestlingului. Am fost creat site-ul Wrestling Fan, am intrat pe comentariu după retragerea lui Gabi și am continuat apoi până în 2015. Pe urmă am trecut pe sport general, dar mereu am rămas cu wrestling-ul Nice. aproape Tu în ce perioadă ai comentat? 2010-2015. 2015. Ai prins Sfârșitul lui 2010 ăla. 2010 am prins Fix Summer of picul ăla, Punk. nebunia, da. Am prins Summer of Punk, am prins Nexus, Șmecher, da. Ai prins Shield, fix perioada aia nebună. debutul Shield, am prins nice. multe. NXT-ul când începuse să fie cu adevărat mișto, l-am O prins rampă de lansare, și ok. pe ăla cu Cesaro, cu Toată mulți. perioada aia crazy, da. Păi da, și ăștia din Shield erau atunci, prin 2010 Da, erau da, în erau. NXT. Da, Ei au păi- apărut în 2012 parcă și au făcut sau 13 au făcut Acolo debutul erau, WWE. erau Țin minte că eram NXT. foarte hyped cu Tyler Black încă dinainte să apară în NXT. Eu lucrând atunci cumva și la site, citeam foarte mult și despre Ok. ce se mai întâmpla în spate și văzusem Tyler Black foarte șmecher și pe urmă apare când a apărut în NXT cu Seth Rollins. Ca de obicei, de fiecare dată când apare unul cu un nume nou, e întrebarea aia, wow, oare va fi over dacă are un nume nou, fanii îl știu după numele ăsta, va avea succes. Cum a fost pe urmă trecerea din lui Gunther, din Walter. Din Walter, da. Mulți au fost la fel, cu semn de întrebare. Băi, Walter, toată lumea știa de Walter, a avut meciurile alea memorabile, în special cu Ilya Dragunov. Da. Și pe urmă acum și l-ar mai imagina cineva cu numele de Walter? Nu. Pentru noi, pentru Nu, toți e e Gunther. Gunther, direct, da. E Gunther și de asta acum eu sunt cumva mai relaxat când văd acum ultima discuție normal cu Maria May, care va fi cum Blake Monroe. Da, că a zis că o schimbă, da. Blake Monroe o să fie numele, îmi place povestea, prenumele este de la nepoțica ei, iar Monroe normal, e glamorous atunci Adică după are Marilyn un Monroe. sens în spate care Are un putea să sens, are o ducă. poveste în spate și cele mai bune povești din wrestling au fost mereu cele care erau ancorate în poveștile reale
oamenilor. Așa consider eu. Nice. Foarte tare. Da. Întrebare din culise. Voi când comentați, că mereu eram curios, vedeați înainte show sau comentați fix pe moment? Era pentru că vedeați În și prima voi parte, când eu am fost cumva aruncat în focuri fără să am niciun pic de pregătire, Ok. de-abia eram la începutul. Dar erai fan wrestling. Eram fan wrestling deja de câțiva ani, doar că n-aveam niciun fel de pregătire cu privire la partea de jurnalist. Da. Și de-abia începusem lecțiile de dicție. După primele show-uri, apropo, având și site-ul, nu vreți să știți comentariile pe care le primeam. Era hate? Am fost jignit cum n-am fost în viața mea, adică mi s-a Wow. spus că sunt analfabet, moldovean, Mamă. înjurat, adică au fost și înjurători. Moldovean de unde vii? Din ce? Eu sunt bucut din București, de Beget, n-am nicio treabă. Și te vezi, ne mai mirăm noi care facem glume că ne Da, înjură da, oameni, da, dar da. el Uite, săracul comentă, știi? București, fac moldovean. Bă, dar de ce Cine? moldovean? Stai așa, de ce moldovean e o jignire neapărat? El e din Galați și e supărat. N-am nicio problemă. Moldoveanu, puțin moldoveanule. Aoleu, câte glume o să fac cu Brăila acum. Ideea e că în momentul ăla, neavând lecții de dicție, nu știam să vorbesc din abdomen. Și dacă nu vorbești pe microfon din abdomen, ai vocea ceva mai subțire. Din abdomen, gen. Cu abdomenul ușor încordat, pentru a-ți îngroșa puțin vocea. Ia, stai Adică o așa? secundă. Ceva de genul ăla. Eu sunt Eduard Să Moise. vorbesc așa din Eu sunt abdomen. Eduard Moise. Da, mă, merge. Pe la Și îl țin valier un e pic așa? diferit față de cum era pe microfon, mai ales în perioada aia. Perioada aia vorbim de perioada în care înregistram un show pe casetă, pe urmă mergeam, duceam în MCR caseta respectivă ok. și ei pe urmă îl difuzau la ora la care trebuia. Trebuia pe urmă să te duci să iei altă casetă ca să înregistrezi, să nu fie un alt show pe care să-l pierzi. Deci era o totală nebunie. Era Acum puțin, da. ce vorbim de digitalizare de tot e cu totul altă mâncare Da, de da, pește. Mai easy, da. Și revenind la ce m-ai întrebat cu dacă știam, la început, nefiind atât de pregătit, eram nebun. Aveam pentru un show de 2 ore de RAW, pe vremea aia era de 2 ore, aveam cred că 10 pagini. Aveam, mai ales că a fost și destul de vreme în perioada aia, tocmai revenise The Rock. Da. Să-l traduci pe The Rock este cel mai greu lucru pe lumea asta, pentru că ai catchphrase după catchphrase, după catchphrase, după catchphrase. Și tu trebuie să-l traduci, pentru că totuși publicul tău, oricât ar fi el cunoscător de limba engleză, nu poți să-l lași de tot. Sunt câteva trucuri și la traducere, îl lasă să spună fraza până pune punct, le înveți pe parcurs. Dar la început aveam tot un discurs de-a lui The Rock de 30 de secunde, era o pagină. Ok. Și trebuia cumva să o faci astfel încât să iasă bine. Și atunci, da, show-urile de cele mai multe ori le știam. Pe parcurs, după să zic 6 luni, când am devenit mult mai confortabil, deja încercam să-mi induc singur, dorind asta, ideea de a fi o reacție spontană, de a vedea lucrurile în premieră, să zic că mai aruncam un ochi pe povestea show-ului. Ok. Și pe urmă am început din ce în ce mai mult să îmi doresc să fie la prima vedere, punctul culminant fiind cele 2 WrestleMania comentate live. Nice. Cele două cu Triple H și Undertaker. Le-ai prins pe amândouă? Da. Comentariile? Și astea au În fost direct. date la TV, Da, la noi. în direct noaptea, da. Nice. Au fost pe sport.ro? Au fost deci de la 9 seara am stat în redacție, pe urmă s-a terminat primul WrestleMania. Ok. Și am mai stat pe urmă de la 6 dimineața până la 12 încercând să tai absolut tot ce s-a întâmplat din WrestleMania, să pun pe site pe Wrestling Fan. A fost, Wow. cred că a fost cel cu Miz vs. Cena, dacă nu mă înșel. Ok, da. Acela Da, a fost. Da. A fost sport.ro era în perioada aia când se difuza? Da, Da, sport.ro. Și nebunie, eu nu știam Dar că a fost la noi. se dădea, da, mă, și se dădea din, eu țin minte că din 2006, 2007, ceva de genul. 2006 a început cu Survivor Series. Da, pentru că eu mă uitam, în 2006 eram clasa a 6-a și am prins storyline-ul dintre Undertaker și Randy Orton când îl punea pe taică-su în coșciug și mamă, și mă uitam și eram, man, eu nu pot să mă uit la așa ceva. Ce e asta? Dădea, ridica Undertaker mâinile și cădeau fulgere în ring și eram, man, du-te, Doamne iartă-mă de Cred aici. că mulți din generația noastră, aia a fost perioada în care... Da. Păi, și pentru mine e la fel. Eu, cel mai mult prieten al meu, mi-a spus de wrestling. Tocmai a început să dea sport.ro și eu am zis, wrestling, păi ăla nu e fals, așa, adică nu. Nu, stai să-ți explic cum e. Uite, deci totul are legătură cu publicul. Mi-a explicat toate
care sunt lucrurile esențiale cu privire la wrestling. Și în momentul ăsta am zis, ok, hai că-i dau o șansă. That was it. N-am avut nevoie de mai mult. El nu s-a mai uitat. Eu mă uit de aproape de 8. Am făcut recent majoratul de când mă uit la, wrestling. Super. Și mulți am venit din perioada aia. Acum e greu să... Speranța mea este că trecerea pe Netflix va însemna o nouă generație de fani ai wrestlingului și în România. Clar, 100%. e mult mai Pentru accesibil că e acum. mult mai ușor acum. Adică eu cel puțin după pandemie, deci după ce s-a terminat perioada cu pandemia și cu ecranele, aia a fost o perioadă în care aproape m-au pierdut. Am rămas mai mereu conectat, chiar și după ce n-am mai fost dat pe sport.ro. Am rămas, mă mai uitam în general la highlights. Perioada pandemiei a fost dificilă, adică dacă se întâmpla să ratez un show, nu regretam atât de mult. Au fost pieliuri pe care nu le-am văzut în perioada respectivă, dar apoi, cred că am 3 ani consecutiv deja în care n-am ratat vreun show live. M-am uitat la toate show-urile, pieliurile live, iar de când e pe Netflix, foarte multe prind și foarte multe rouri. Mai ales când am o tură de noapte săptămâna asta l-am văzut. Gândește-te că înainte de Netflix, astea eu le downloadam de pe torrente, să nu CNA-ul sau cine trebuie. Nu făceam asta, nu. Am glumit, Doamne iartă, suntem comedianți. De pe Filey sau? Da. Era un .io era un site, Extreme Wrestling Torrents, ții minte? Exact, da. Ăla m-a ajutat pe mine să mă pun la punct cu tot ce înseamnă Royal Rumble de-a lungul istoriei, tot ce înseamnă asta, Survivor Series și apropo de site-uri de torrente, una dintre cele mai mișto comunități, înainte să existe rețelele de socializare să fie mai extinse, una dintre cele mai mișto comunități ale fanilor wrestlingului din România erau pe Filist. Da. Pe la un forum acolo erau, la fiecare show-uri erau discuții foarte complete și cu oameni care chiar se uitau, chiar știau, chiar înțelegeau, adică nu erau doar hater sau adică discuții kayfabe. Erau exclusiv discuții serioase on point. Foarte mișto. Ții minte și eu. Bine, eram mai micuț așa, nu prea aveam alte probleme pe vremea aia, dar ții minte și ăla Extreme Wrestling, torrentul ăla, da. Mamă, de câte conturi am avut acolo, că mereu mă distrugeau cu rația. ți-l închideau, exact, când nu făcea rația, da. Uite, sunt curios că ai zis că ai comentat. Uite că am dat și cursuri despre cum să te uiți la wrestling. Acum n-ai treabă. Acum nu mai treabă Netflix. Găsești absolut orice. Mi-a venit, mă gândeam, venit să iar o glumă. Când ziceai că traduceai ce zicea The Rock și alea, îmi și imaginam când venea The Rock, era acolo, dar era acolo, mamă, sper să nu zică Jabroni, să nu zică Jabroni, cum îi zic lui mama e Jabroni? Da, foarte greu de tradus The Rock. Da, dar uite, eu am conștientizat atunci perioada aia de wrestling că făcând atât de mult traducere, mi-am dat seama pe urmă cât de bine pot să vorbesc eu în engleză, când am ajuns să vorbesc în engleză, cât de ușor eu să fac apoi tranziția și invers. Știu că voi mai traduceați câteodată și finisher-urile, manevrele. Unele da. În mod normal pentru asta e, în mod normal, fiind traducere din altă limbă, ar trebui să existe o convenție clară. Faci o chestie pentru unul, faci pentru toate. Eu venind din zona de, apropo, sunt și fan Harry Potter și citind cărțile Harry Potter, când vedeam traducerile alea abracadabra și mai știu eu mi se ridica părul pe ceafă de supărare, mereu aș fi fost pe ideea de a păstra denumirea originală, pentru că mi se părea că are mult mai multe straturi, mai mult înțeles. Doar că eu venim puțin cumva pe la mijloc, ar trebui cumva să navighez pe cum se proceda până la acel moment. Da. Nu mai țin minte exact, să spun sincer. Adică mi s-a mai întâmplat, am fost tăguit recent pe zilele astea la un clip pe TikTok care era o înregistrare cu mine traduceam eu de prin 2011. Efectiv nu mai țineam minte absolut nimic din ce se întâmpla acolo. Plus că ascultându-mă, dar a fost o experiență interesantă. Ascultându-mă felul în care eram atunci, îmi dau seama cum am evoluat și cum sunt acum.
Pentru că și acum, chiar dacă nu mai sunt pe zona de wrestling, sunt în continuare în jurnalism. Nu numai pe sport, am fost 10 ani pe sport, acum sunt pe zona generală, lucrez la Aleph News și absolut nu este topic pe care să nu-l atac. Misiunea la care lucrez e foarte mișto pentru că are un concept diferit față de ceea ce vezi în general la televiziunile noastre. Sunt 2 prezentatori, e misiune de infotainment, adică nu numai știri, pur și simplu să le livrezi oamenilor. Iar fiecare subiect care poate fi news e dezbătut de cei 2 hoști care se pun pe poziții diferite. Interesant, un fel de dezbatere. Exact. Și da și nu. Și da și nu. E o emisiune, Asta e mișto pentru că îți deschide foarte mult mintea la a vedea mai multe perspective exact, asupra unui anumit subiect. Să nu mai fii atât de des să piși pe fenta de a spune băi, lucrurile sunt așa, ăsta e adevărul. Citeam chiar un subiect pe care l-am dezbătut și care mi se pare că se aplică foarte mult și în lumea wrestlingului, despre confirmation bias se numește. Și anume tu să ai un crez și să cauți anumite știri care să cumva să-ți valideze crezul tău, să spui da, uite, așa e. Dar de fapt lucrurile nu sunt chiar așa. Ei au ajuns la confirmation bias, au vorbit despre... Au făcut un sondaj pe mai mulți oameni și fiecare au împărțit pe grupuri și fiecare grup îi dădeau unuia 50% din informații, altuia 70%, unii erau 100% din informații. Cei mai vocali și cei care erau cei mai hotărâți că punctul lor de vedere era cel valid, erau aia care primeau 50% din informații. Aia care primeau 100% din informații erau mai rezervați, pentru că aveau toată imaginea, perspectiva și atunci înțelegeau mai bine cum a fost situația. De aceea cumva expresia că adevărul e la mijloc chiar e corectă. Iar în lumea wrestlingului și a sportului în general, ajungem la tribalism din cauza acestui confirmation bias. Pentru că noi avem o percepție că, de exemplu, am văzut se vorbește foarte mult acum, a apărut zvonuri că Triple H nu-l place pe Randy Orton. Da, am văzut, da. Adică mi se pare că această idee pleacă de la cineva care ar avea o percepție probabil indusă de ce s-a întâmplat de-a lungul timpului cu Evolution, care a fost storyline. Da. Nu știm, noi nu știm relațiile lor din spate. Ce se întâmplă acolo în backstage? Dar având această percepție, a așteptat un lucru care să-i confirme și gata să zică, uite, eu aveam dreptate, ăsta e adevărul. Dar tu nu-l știi, tu știi câtva la sută. 100%, da. Din ceea ce se întâmplă acolo. 100%. Da. La fel și, uite, și în fotbal, că și în fotbal noi criticăm antrenorul, dar noi știm 5% din pregătirea unei echipe. Acolo în spate. Noi vedem, nu știi problemele din vestiar, cum se... Exact, și felul în care, de ce nu mi l-a băgat pe jucătorul ăla că e preferatul meu, dar tu nu știi cum s-a antrenat omul respectiv. Nu știi dacă el a respectat instrucțiunile. Nu știi dacă felul în care a pregătit planul de joc este cel util pentru acel respectivul meci. E foarte simplu din exterior să comentezi. Exact. Plus că e viziunea antrenorului acolo, că nu poți să zici tu, dar eu dacă știam, eu făceam, nu făceai tu nimic, să ai liniștit. Ăla are o viziune, ăla dai acolo și nu ești tu acolo. Da. Iar știi ce are de făcut. Când vine vorba de wrestling, pentru că este la fel, nimeni, dar absolut nimeni, și cel mai înfocat fan nu-și dorește ca lucrurile să meargă bine cum își doresc oamenii ăștia. Da. Adică Triple H, Nick Khan, toți cei de acolo este jobul lor, este meseria lor, ei depind ca lucrurile să meargă. Exact. Normal că își doresc să meargă. Pe lângă faptul că au pasiuni. Nick Khan e om de afaceri, dar ceilalți, să zic, care sunt veniți de acolo. Majoritatea, dacă te uiți, nu majoritatea, 100% din producătorii meciurilor au fost wrestleri. Abyss, TJ Wilson. La writing ăla în spate am lapsus. Michael Hayes a fost. Bobby Roode la Bobby Roode. Toți care a fost în gașcă cu Chad Gable, ăla mai mare, care era, se zicea că e fisul lui Kurt Angle. Da. Este și, nu Dave, am uitat cum îl cheamă. Tot apare și pe Jordan. Așa, da. Tot apare și pe la show-uri când îi despart pe ea. Exact, când îi despartă ea apare acolo. Da. Ei fac toți rotație. Chiar a fost și o știre săptămâna asta cu faptul că la un show din cauza vremii au întârziat producătorii și atunci și-au asumat Cody Rhodes și Seth Rollins și-au asumat rolul. Foarte mișto. Adică
ăștia sunt oameni pasionați. Nimeni nu-și dorește mai mult ca ei, Să ca iasă lucrurile bine, exact. să iasă bine. Toate scenariile pe care noi le punem că ar trebui să facă fantasy booking, ei au 10 fantasy booking față de câte ai Clar. tu. Și Că probabil eu am făcut un clip în care ziceam ce adversar mi-aș dori să aibă John Cena. Ei au 100 de scenarii cu adversarii pe care ar trebui să aibă plus că John ei Cena. deja știu că, de exemplu, tu zicem că vrei un match John Cena contra Roman Reigns încă o dată. Ei știu, au un motiv pentru care nu ți-l bucuiesc pe ăla. Da, mă, Da, da, Ei da. cunosc, bă, Dar noi nu știm. Noi nu știm Exact. chestiile alea. De aceea, din punctul meu de vedere, perspectiva mea a fost mereu you enjoy it, you watch it. 100%, Da, da, 100%, da, clar. da. Adică Plus că iau, pe lângă chestia asta de ce vrem noi să se întâmple, iau și perspectiva și pe termen lung. Categoric. Adică nu se Știu, gândesc da, de la da, show da, la da. show. Ei vor să facă storyline-ul pe au, 3 da, ani deja, ei cred se că ei știu gândesc ce au de deja spre făcut. Final, cum Acum, o să fie. în urmă cu 10 a ani fost era- iar o discuție Da, pe, da, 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 pe da. grupul ăla de Facebook în wrestling, cred că tu îmi dăduse like la comentarii. M-a enervat foarte tare că era un băiat care și-a dat cu părerea că de ce există atât de mulți sponsori acum și că au stricat wrestling-ul, domnule, sponsori. Da, da, da. Da, eu înțeleg perspectiva aia. Eu Înțeleg. da, dar nu-ți strică show-ul în sine, sunt niște sponsori pe... Da, adică asta așa, serv sunt niște la fel. detalii. Primul instinct pe care l-am avut a fost ceva de genul ăsta, când am văzut atunci cu Prime, pentru că era Logan Paul Era Logan sponsor Paul, da. și au pus sticla Prime în mijlocul ringului. După ce m-am uitat 20 de ani, bine, 15 ani până la momentul respectiv la wrestling și ringul era curat, primul instinct a fost nu vreau așa ceva. Pot să înțeleg. Pe urmă a început și 3 secunde mai târziu, efectiv, nu mai conta pentru mine absolut că era uiți la că acolo. există Nici chestia nu le acolo. văd. Adică și eu am Uiți avut total de ele. Ce e sticla aia de Prime? După 3 uite cum sare ăla de Da, pe core. exact. Știi? că Uiți. product placement, să fim serioși, asta există De când? în televiziune din Clar, tot în orice de una. sport. Puneau există. Marlboro pe mașinile de Formula Adică 1 asta despre ce e- vorbim. Da, dar există în sporturi. La ei product cumva placement, puțin mai elegant. Acum dacă e, tot am vorbit de Pro TV, că am lucrat acolo, dar nu pot să nu zâmbesc puțin sau să ironizez puțin la fabula când te uiți la emisiuni precum România au talent sau Vocea României, cu imaginile alea din backstage care sunt un market placement atât da. de evident încât Cum nu dai cum să nu înțelegi. De ceva de cola sau... Da, ai acum back, pentru că acum a venit cu camera pe. fix acum Adică este, sunt evidente. Acum, legat de WWE, faptul că au băgat product placement pe acele momente în care vin în arenă superstarurile, până să nu citesc, nici nu mi-am dat seama. Exact. Da. sunt Poate efectiv. în subconștient îmi dădeam seama că ei fac vreo reclamă, dar pe noi mai ales, și poate mai mult pe noi care nu suntem americani, majoritatea produselor la care fac reclamă pe noi nici nu ne interesează. Nu avem acces la Și unde, da, atunci exact. de ce să ne E- afecteze în vreun fel? E foarte, da, e super dreptate și e foarte amuzant că am observat acum de când e cu Netflix-ul, fix înainte, știi că ei vorbesc comentatorii, fix înainte să intre cineva, să înceapă un nou meci. Vorbesc comentatorii nu știu ce și zice Michael Cole sau nu știu cine. And Și this- taie. And this show is sponsored by și filmează batonul de sneakers, dar nu zice sneakers. zice, exact, da, Zice da. doar it's sponsored by și filmează sneakers-ul ăla și după aia Asta au făcut pentru restul restul lumii, cum să zic așa, ok. pentru că în Statele Unite anumite chestii, sunetul rămâne. Probabil e geolocalizat oricum cu siguranță, pentru că și dacă te uiți la asta de Saturday Night's Main Event, care în Statele Unite e dat de o televiziune, show-ul e sponsorizat și e contract să dea televiziunea respectivă. În restul lumii e YouTube. dat pe YouTube. Pe YouTube, da. Și cu alte reguli, când ai pauze pe YouTube acolo, ăsta e singurul motiv pentru care nu prea îmi place Saturday Night's Main Event, pentru că pentru noi e dificil noaptea oricum, pentru că suntem obosiți, e 3 ceva... dimineața, da. Da, Și 2-3. acolo zice, acolo nici măcar nu-ți bagă reclame, zice de live Dar event show-ul will se start va, soon. se va Shun. întoarce. Am zis Shun. Shun, am vorbit ca tine. Shawn Michaels. Shun Michaels, da. Dar, bă, în concluzie, e un business care trebuie cumva să 100%, iasă profit și 100%. nu e nimic De-aia greșit. sunt businessmeni acolo care se uită Da. pe pixeluri și zic, bă, trebuie să facem ceva, trebuie să vină Exact. tricouri. Pune-l pe unul să vândă tricouri. Pune- Dați Hai tricoul lui să Cius, oferă, dați-i da. centrul lui Vedeți. Cius. Hai să deschid o cutie a Pandorei. Ia. Sunteți de acord cu Gunther din nou campion? Da, mie îmi place maxim de Hai să Gunther. deschidem până atunci, hai să vorbim puțin de Money in the Bank și după să trecem și la Ok, Raw Bă, da, după. stai un pic, stai că mai am eu o întrebare. Spune. Dacă Spune. tot îl avem pe uji aici. Sunt foarte curios, Așa. că probabil, cred că vrea și lumea să știe, dar și eu vreau să știu foarte tare. Te rog. Întrebarea roșie Denis Rifai. Nu e întrebarea roșie. Cum a venit cineva
și a zis, bă, hai să comentez wrestling. În ce sens? Adică cum te-ai dus să comentezi wrestling la sport.ro? Păi nu, n-a fost... Și mai vreau să știu, că poate are legătură ca să fie și cu final, cum s-a terminat, cum ai zis, gata, nu mai dăm wrestling. chiar o poveste de final chiar aș fi curios. îți răspund la ambele întrebări, nu e niciun secret și am mai răspuns. Prima întrebare, cum a început. Eu mi-am dorit foarte mult de când eram în clasa 10, voiam să fiu jurnalist sportiv, ProTV era pentru mine Sfântul Graal, așa că m-am dus și am stat pe capul lor 6 luni de zile, practică, fără bani, fără nimic. Okay. Perioada, în sfârșitul 2009, perioada în care se dădea afară în continuu. Venise criza de la americani și la noi și eu vedeam cum în fiecare zi alt coleg pleca, exact. Ceva de genul ăsta. Iar eu încercam să intru în momentul respectiv. Da. Faptul că munceam cod la cod cu ceilalți care erau plătiți și eu eram în practică și începusem în punctul în care ceea ce scriam eu, pentru că lucram pentru jurnalul de sport de la sport.ro de la ora 18, care dura o oră la perioada respectivă, și în lunile alea cât am stat acolo începuseră să fie știrile din ce în ce mai puțin editate, practic versiunea mea să fie versiunea finală, ceea ce îți dorești după o perioadă de aia. Avusesem evoluția pe care o doreau de la mine. Dorindu-mi atât de mult, au zis, băi, îl ținem. Cum îl ținem? Și a aflat Felix Drăghici, care mi este și mentor, a aflat de faptul că am o pasiune pentru wrestling. Era dat wrestlingul în România, era dat deja de câțiva ani, comentau Mihai și cu Gabi. Ei au fost cei care au adus wrestling-ul în România, s-au dus, i-au convins, nu știu, aia a fost înainte să ajung eu. Da. Dar ei s-au dus și au militat pentru asta și au avut un succes foarte mare, au dat o șansă. Sport.ro perioada aia dădea foarte multe șanse la sporturi poate atipice. Da. Și zis, ok, hai să creăm un site. Dacă are succes, de ce să nu ajutăm și mai mult? ProTV e cel mai bun din România în ce privește promovarea, marketingul. Adică când începe ceva la ProTV, știe toată lumea. Știu foarte bine să-și promoveze lucrurile. Și atunci e normal, e de la mintea cocoșului. Ai un produs care face foarte bine, poți să-i faci un site, îi livrezi. L-avem pe băiatul ăsta, face treaba foarte bine, hai să-i dăm site-ul, să-i dăm asta. Nu era long-term planning, clar, adică după un an deja probabil, dacă lucrurile nu evoluau, m-am mutat spre sport general, arătând că sunt bun, că pot să scriu fără probleme și pe fotbal. Probabil drumurile s-ar fi despărțit, dar a fost tranziția asta. Doar că între timp, având site-ul de wrestling, Gabri a plecat, nu știu povestea asta, știu doar că a plecat și a venit și a zis fost înlocuitorul natural eram eu. Da. Așa am ajuns. Deci conjunctură nu... Deci fiind acolo, erai fan, au zis hai. Și de ce nu se mai difuzează acum la noi? Care ar fi problema? Bine, acum că e Netflix, dar până să apară Netflix-ul. E o mișcare pe care oricine, oricât de fan ar fi, nu are cum să nu înțeleagă. Ajunsese în punctul în care costul era egal cu banii pe care îi scoteai. Cinstit. Nu ai cum să spui în momentul să spui altceva. Da, clar, 100%. Din păcate, punctul culminant se dusese, ceea ce privește interesul pentru wrestling în România la vremea respectivă, astfel că nu mai livra suficient pentru a justifica banii care erau investiți. Tot vorbim de bani, ai strânge la Money. Să luăm servieta. Să luăm servieta. Avem câteva meciuri drăguțe, n-avem servieta, dar o să luăm o dată și servieta, uite, idee bună de... Ne luăm una din târg și o pictăm. Și pictăm. Scriem cu Marcul Money in the Bank pe aici. Avem, uite, un meciul la femei, cum de s-a părut? Un diplomat. Nu mai spune că mă gândesc la torturi, te rog frumos. O facem fix, luăm un diplomat și nu mai vopsim cu verde, o facem fix aia când a luat punk, știi, neagră și doar cu... Bună idee, da. Scriem WrestleMania pe aia, nu scriem Money in the Bank, cum era. Da. Mi-a plăcut mult servieta aia. Păreri, meciul la femei, Naomi câștigătoare. A fost ceea ce eu personal anticipam, dar merită și spuneam că nu doar că anticipam, spuneam că ăsta e rezultatul care ar trebui să fie. Cel mai corect, ok. Eu credeam că o să ia cineva din NXT care a venit. Credeai, Stephanie Vacher sau chiar Roxanne Perez. Bă, s-a tot M-am gândit la Roxanne, pentru mine Roxanne era a doua variantă, dar are 22 de ani. Da, are tot timpul din lume.
luptă de la 17 are în ring este absolut perfectă. Nu pot să încerc să eviți cuvântul ăsta când caracterizezi pe cineva, O secundă, dar da, pentru Voi vorbiți? Da, zi. când pentru cineva care are 22 de ani să vezi cât de bine poate să gestioneze fiecare aspect al luptei în ring și felul în care și-a și dezvoltat personajul în acești ani, că de-aia a avut o perioadă mai lungă față de câte o au de obicei superstarurile în NXT. Înțeleg de ce ar fi fost o decizie normală să o dea lui Roxanne Perez, pentru că nu ar fi fost deloc, cu siguranță nu ar fi încălcat, nu ar fi înșelat așteptările dacă ea era Și câștigătoarea. Probabil s-au și gândit să nu pună acum în cârcă chestia asta. Presiune, că e o Au presiune zis, hai destul să de lasă mare, să-și mai dea un pic așa și după aia oricum o să devină șmecher. Da. Acum, ceea ce cred și sunt convins de chestia asta, totul leads up to Evolution. Întrebarea este ce vor să facă la el Evolution. Ei au deja niște planuri în mișcare. Pare un meci cu cert surorile Belam pentru centurile la echipe cu Da, Liv asta și e clar, Raquel, ăla da. pare o certitudine. Probabil o să vedem pe Julia versus Zelina. Și pe urmă vedem celelalte, pentru că avem și turneul respectiv. Roxanne s-a calificat deja. Da. Sunt meciurile celelalte Am interesante. văzut posibil Nu aș vrea o atletă nouă, am văzut azi pe Facebook pe o pagină, dar i-am uitat numele, nu știu dacă debutează în main roster sau în NXT, tipul blondă, nu știu de unde vine neapărat. Poate ați văzut voi. Ce asta de care am vorbit? Nu de Maria May, nu? Nu de Maria May, nu. Văzusem pe altcineva. Nu știu. Numele. Nu știu. Da. Posibil să fie un... Da. Dar știi ce sunt foarte curios? Ce fac cu Io Sky? Că n-am mai văzut nimic legat de Io Sky și de centura ei mondială. Uite că exact ce vorbeam mai devreme legat de lucrurile pe care nu le știi. Experiența și uitându-mă la show-uri și citind mult de chestiile care se întâmplă în spate, personal cred că are o problemă medicală. Deci 100% doar și eu mă pe gândesc, bară, da, și eu stă mă pe gândesc. bară. Are o momentan, problemă da. medicală pentru că a mai încercat să o arate în segmente cu Kairi Sane în spate. A Cumva să fost nu la uităm. cu Nikki Bella acum Da. la Raw când s-au întâlnit acolo. E acolo. Nu poate- uită lumea de ea. Da, exact. Doar că și n-ar avea niciun sens să ia centura. Da, Sau da. Pandă În trecut vacantă, era da. chestia aia, nu ți aperi 30 de zile, dar Vacant sau ce pune, da. dar era ridicolă regula pentru că nu puteai să o păstrezi în kayfabe la regula respectivă. Da, Pentru da. că ai un număr limitat de ore pe care le poți difuza într-o săptămână. Tu trebuie să spui anumite povești. Nu poți să prin rotație să spui toate poveștile și să respecti. De aceea mi se pare absolut normal că s-a dus acea regulă și eu zic că o să o revedem destul de curând pe eu. Da. În acțiune, Acum să înapoi. vedem cu cine va avea feud. Da, mie mi se pare că și acum la fete, adică au apărut foarte multe fete bune. Sunt, mi se adică pare că e- deja se apropie de ca rosterul de băieți. Este la un nivel foarte ridicat. Adică rosterul sunt feminin foarte acum. multe șmechere Ai și parcă mă uit și nu mai știu cu ce... Asta e că e și Exact, da. Rhea Ripley, asta Și e că e mișto, și... e că înainte mi se pare că dacă te uitai la un meci cu femei, era la mod doar să te distrezi, dar acum mi se pare că Păi la fel de mișto. Asta făcea Vince, că asta a făcut, mi se pare, dintotdeauna. Era partea feminină, Exact. e să se uite bărbații, să le pună să se dezbrace Acum și hai, te vai, uiți, dați-vă mi se 3 pare- palme. Dacă te uiți la Money in the Bank, cele 6 care au luptat în acel meci pentru servietă, cel mai bun meci ca nume ever pentru fete la Money in the Bank. Și dacă stai să te gândești, mai aveai minim 9 care puteau să fie meciul fie respectiv. acolo lejer, Fără să facă, probleme, încă 9. Da. Deci mă gândesc la Royal Rumble-ul de anul viitor. Cât de mișto o să fie. Dacă anul ăsta a fost previzibil cu Charlotte, păi îmi pare rău. Și mie Royal Rumble-ul mi se pare cel mai bun indicator pentru cât de sănătos este show-ul tău. Pentru că am avut, apropo de comparația asta cu cum e acum și cum a fost, cum era în urmă cu 10 ani, 8 ani, 5 ani. Am avut ani de zile în care Seth Rollins era singura opțiune în care să câștige. Randy Orton era singura opțiune în care putea să câștige. X era singura opțiune care puteau să câștige. Ei putea să câștige. Acum ai N opțiuni. și a câștigat N+1, ca să zic așa, adică nu știu cât mizau pe Jey Uso. Eu anticipam scenariul respectiv, doar că îl vedeam pe Sami Zayn fiind în rolul pe care l-a avut Jey Uso.
E wow. Din punctul meu de vedere, și mă uit de 18 ani, pentru mine VV-ul e la cel mai înalt punct de când mă uit eu. Exact, sunt foarte mulți Și nu știi, mi se pare că nu știi cine ar putea să câștige, exact, sunt toți foarte mișto. De aceea mi-ar plăcea să fii mai pozitiv cu privire la VV. Uitându-mă în special pe Internet Wrestling Community, cred că ar trebui să fim mult mai pozitiv, să ne dăm seama cât de mișto aici se întâmplă răsfățați suntem de ceea ce se întâmplă în prezent. Pentru că perioada și în care comentam, au fost niște show-uri la care efectiv puteam să mă uit la un serial, să arunc un ochi la ecran și să știu ce urmează să se întâmple. Era super previzibil. Adică era... Nu era fun. Unele show-uri nu mai erau fun. Și în perioada în care am comentat, din păcate, trebuie să o spun și pe asta. Și cumva e și motivul pentru că nu simțeam numai eu că nu mai e fun. Simțea toată lumea, de asta a fost și scăderea spre doua jumătate a lui anilor 2010. Eu am început să mă uit cu Netflix-ul. Acum e foarte nice că poți să te uiți la alea de absolut orice pay-per-view, orice. Și am început să mă uit. Eu am luat Money in the Bank, mă uitam 2008 până în 2012. Băi, și într-adevăr, ai dreptate, adică erau niște meciuri și niște storyline-uri. Unde știai ce se întâmplă la început, da. Da, și erau gen Shawn Michaels, Chris Jericho. Adică niște nume dar cumva ei îl bucuiau ca tu să știi ce se întâmplă. Era totul super previzibil, super... Greșeala și un lucru că și a hate Triple H, că a îngropat oameni de-a lungul timpului, e o discuție care nu mi se pare, nu văd relevanța lui, nu are sens să intrăm. Dar un lucru pe care îl face și care se vede că vine de la el, pentru că e preluată direct din Attitude Era, este faptul că fiecare din roster are o poveste. Apari în show-ul tău săptămânal, tu ai o poveste. Ai avut acea serie fantastică cu Andrade versus Carmelo Hayes. Păi spune-mi acum 10 ani un story din undercard care să fie avut o asemenea poveste. Nu era. Atunci, erau mișto povestile lui John Cena. Atât. Restul meciurilor care erau pe parcursul seriei nu aveau nimic. A mai fost Nexus, au fost într-adevăr povești memorabile. Le ține minte. Mi se mai întâmplă ocazional să mă mai uit la Pipe Bomb, să mă mai uit la discursurile lui Punk cu Vince. Mă mai uit la momentele alea. Dar întreabă-mă un alt feud care era în mid-card, nu zic de undercard. Nu găsești. Ei încearcă foarte mult acum să dea poveste. Dacă nu apare și înseamnă că nu e o poveste. De-aia lipsesc. Și de asta cred că ar trebui să fim să fim conștienți de cât de răsfățați suntem. Asta cumva cred că încearcă să te facă să rămâi chiar și la primele meciuri și alea mai... Păi asta e ideea, nu să la main event. Nu să direct la main event, la tot. Să știi e foarte... Uite, o chestie, vorbim frumos, lăudăm, dar hai să și spunem criticile. Un lucru pe care l-am simțit în build-ul către WrestleMania și la care consider că ei îl greșesc, când pentru că, fac mai întâi o paranteză, trecerea pe Netflix îi face foarte mult să promoveze cu o săptămână înainte chestii. Înainte nu se făcea, până la Netflix nu aveau chestia asta. Acum tu deja știi că noi suntem astăzi vineri, știm deja la Raw 2-3 segmente care urmează să aibă loc. Asta e de la trecerea la Netflix. În build-ul către WrestleMania au greșit pentru că au pus în ultimul segment al show-urilor chestii care sufocau restul show-ului. De exemplu, Madison Square Garden cu Seth Rollins vs. CM Punk. Nimeni nu mai ține minte nimic din ce s-a întâmplat în acel show, pentru că toți anticipam momentul în care Rollins și Punk vor intra în cușcă și poate se întoarce Roman Reigns. Segmentele cu Cody Rhodes și John Cena, când nu avea loc la început, sufocau show-ul. Și în special build-ul cu CM Punk și Seth Rollins și Roman Reigns. Ăla mi s-a părut că a fost în multe situații a fost cel care cumva eclipsa restul show-ului când era mai târziu. De aceea cred că asemenea segmente trebuie puse la început. Trebuie să te prindă acolo. Normal să mai ai planificate chestii și pentru mai încolo, că normal, tu vrei tot show-ul să fie la un nivel ridicat, dar în același timp
trebuie să ai grijă cu chestia asta, că altfel s-ar putea ca cei de la început să aibă de suferit din cauza faptului că uneori ai niște nume foarte grele pe care le promovezi. Și e normal ca tu să îți promovezi show cu ce ai cel mai bun. Da. Îl ai pe John Cena la show, nu se va întâmpla vreodată acum cât e John Cena în turnul ăsta de retragere să nu anunțe că John Cena apare acolo. E money seller. Îi vinde jumătate de sală, doar ca să-l vadă ultima oară acolo. Da, și Adică mie mi se par niște chestii de înțeles astea. da, Că sunt. vor să bage, să zică, uite bă ce avem, haideți la show. Da. Păi promovarea, eu având, să zic, școala ProTV-ului, asta e în second nature, adică pentru mine dacă nu ți-ai promovat bine show înseamnă că nu te-ai interesat. Da. Adică Nu îl simți eu ceva extraordinar. nebunesc când văd că are loc un meci al Naționalei României și eu nu știu pe ce canal e. Da, se întâmplă și Adică se întâmplă des. mi se pare absolut ridicol. Da. Să nu să fii ai o promovat chestie. atât de mult încât să știi că, bă, Exact, joacă joacă pe Antena, naționala, joacă știi, naționala cel Păi mai... știe lumea Craiova. mai mult că joacă tineretul acum că e pe Pro TV și pe Pro Arena și Voio, decât știu că în ce ordine joacă Naționala Mare. Da. E total greșit să fie așa. Trebuie să ai prezență mare în social media, trebuie să ai cumva să prezență promovezi mare proiectul cu reclamele pe care le ai. Bine, poate că am și eu bias-ul ăsta pentru că fiind din zona aia, poate mi-apar mie mai multe Nu, da, așa e sănătos, trebuie să promovezi. chestii apară la toată legate lumea. de Pro TV. Trebuie să apară la toată lumea. Trebuie să promovezi, da, dacă vrei să fii ceva. Mai ales că mie mi se pare că exact cum era și la alegeri. Știi că tu nu trebuie să-i convingi pe aia care au votat împotriva ta să voteze cu tine. Nu trebuie să-i convingi pe aia care n-au votat să voteze. Așa e și La aici. noi tendința e să te adresezi în special votanților tăi. Da, dar aici cumva trebuie să aduci oamenii care nu... Uite, eu de exemplu nu mă uit la meciuri, la fotbal. Dar pe mine ar trebui să mă frești la cap să vin să mă uit la meci. Dar eu nu știam unde joacă România. Eu mi-am dat seama numai din istoric. Istoric că primul meci era pe Antenă și al doilea pe Prima. Din asta mi-am dat seama. Atât, dar nu pentru că am văzut ceva. Eu nu știam că joacă aici, în București. Vorbesc foarte serios. Am noroc că am niște colege de la muncă care sunt foarte pasionate, merg acum la meciuri și urmărindu-le pe ele află și cu cine joacă Naționala și unde joacă. Da. Stai că mi-am amintit legat de asta cu Triple H, că îngroapă talente și că îi dă afară pe oameni și că iar am văzut și pe grupul că se comentează foarte mult despre asta. Iar exact ce ziceai și tu, că n-ai de unde să știi ce se întâmplă acolo. Că toată lumea zice că Triple H. Poate omul ăla poate el s-a îngropat. Da, poate el. Da, adică pe mine mă dă afară de la muncă că întârzi. Și acum toate mesajele te-a îngropat. M-a îngropat firma, știi? Păi n-ai de unde să știi ce se întâmplă. Foarte multe nuanțe. N-ai de unde să afli niciodată. Și poate mai e chestia. Ok, dau un exemplu absurd, că poate nu e așa. Braun Strowman, da? Da. Ok, poate l-a îngropat, dar poate nu mai producea. Eu am înțeles, și au zis, am înțeles nu mai avem ce să facem. Efectiv nu mai putea în ring, nu mai Uite, avea asta e chestia, că acum eu vă zic din jurnalism, cum pot să fie lucrurile de genul ăsta, în special când vorbim de o companie mare cum e WWE. Sunt anumite informații care răsuflă pentru că cineva din companie e prieten cu vreun jurnalist și dă vreo informație, dar sunt niște informații care apar pentru că acea companie își dorește să afle acea informație. Pe ca un comunicat al companiei, dar împachetat într-o exclusivitate dată jurnalistul respectiv. Ei au mereu cu, cum se zice, pinch of salt toate informațiile pe care le văd din lumea wrestling-ului, inclusiv aia cu Braun Strowman, pentru că mă gândesc că asta e o informație care îi spală fața lui Triple H, care îi curăță WWE-ul, face să îi absolvă de orice vină, pentru că acum ei nu pot să fie acuzați că l-au dat afară pe Strowman pentru că au fost ei răi sau ceva în zona respectivă, pentru că omul nu mai putea, avea salariu mare care nu se justifica, au bătut palma oricum că la un moment dat dacă au nevoie de el să-l aduc înapoi. Poate fi perfect adevărat toată povestea, dar tu nu știi din exterior și atunci să ai o concluzie clară pe baza informațiilor astea e greșit. Nu poți să te duci atât de departe încât să spui că ăsta e adevărul pentru că astea sunt lucrurile. Pentru că ai
acel confirmation bias de care Da, spuneam. da, Ai o imagine trunchiată a realității. Da, 100%. Și nu știi cine ți-a trunchiat acea realitate, astfel încât să fie cu adevărat în măsură să tragi știu concluzia. Marian de la 2, L-avem aici mereu cu noi. că vrea să ia centura de la John Cena. Hai să ne întoarcem la Money in the Bank, pe scurt Pupă-l notă. și tu pe Marian. Te pup. Mariane, pe scurt notă, meciul de la femei? La femei? Da. Ce urât sună la femei. Un 8, cinstit. 8 cinstit? De la 1-10, da? Da. Nu suntem ca nemții care fac, știi, de la 6 la 1, iar 1 e cea mai mare. Așa fac nemții, dar nu știu da, da. că iau mizeria asta. Fiecare cu convențiile Da, proprii. Eu o să dau 9,5. 9,5. 9,5. Eu o să dau Știi 9. că motivul, nu câștigătoarea, ce mi-a plăcut cel mai mult la Money in the Bank-ul ăsta și de ce cred că chiar a fost mai bun decât al băieților și unul dintre cele mai bune pe care le-am văzut, pentru că a reușit să scoată în evidență pe fiecare participant pe parcurs. Parte, da. Fiecare femeie din meciul ăsta a strălucit într-un Și anumit acum moment. suportul, da. Asta trebuie să facă un meci multiman. Da. Fiecare om de acolo multi-woman în cazul ăsta. Da. Da, Deci adică nota din punctul ăsta de vedere, da, poate că au mai fost bociuri. Sunt bociuri oricum, mai ales Peste la tot. meciuri de genul ăsta, pentru că și înțelegi cumva, adică se expun posibil să nu, fetele, da. o ai pe Roxanne Perez care are 45 de kg, o scară oricât de ușoară ar fi scara respectivă, Tot este, poate să o dea pe bară un an. Da. Clar. Sau, Doamne ferește, normal, dar permanent. Și mai să ales nu mai... în live eventuri, că nu e nimic Să nu mai lupte. regizat și Exact, astea. se întâmplă. Se întâmplă, E, toată lumea înțeleg face. chestia aia, așa că pentru mine e un meci aproape de... Super. Da, nice. Hai să trecem la băieți. La băieți, cum a fost, cum ați simțit meciul? Mă așteptam la run-uri. Erau evidente faptul că vor apărea și de partea lui Solo și Nu mă de așteptam partea lui Solo. Solo. Jacob acum Mie pe mi-a Solo. După SmackDown era clar că o să o facă, nu știam Da. dacă o face la Money in the Bank sau la Asta nu următorul știam că la SmackDown. Money in the Bank o să se întâmple, dar mișto. Cumva. În Da, momentul au în care l-am băgat-o- văzut că merge spre inima, eram ferm convins. Da, asta o să se Da. întâmple, Apropo, da. o doar nu-i ținea paranteză. scara. Dar ținea te la ajută. Apropo, o paranteză, de ceva timp vreau să spun asta, Solo mi se pare foarte amuzant. Deci Este. foarte Este, amuzant. este, Are un momente. stil așa gen Mr. Bean, cum îl asociez eu, Are unele gelul ăla segmente. de umor mut, Da. Are. care mie mi se pare Îi absolut imită super. pe toți, le face la toți, Da. pose-ul, da. Deci m-am uitat la clipurile alea de 45 de secunde care arată toate fazele lui Solo, le-am văzut pe repeat. A făcut dansul lui Penta când s-a Da. Da, senzațional. Dita mai animat. Senzațional. Foarte fain Solo, da. Da. Și e fain, mie mi se pare nice că de la No Talker a ajuns aici, știi? Este, da. El le avea foarte mult la house show-uri, chestiile astea. Adică vezi faze de acum un an când era prins într-o de powerbomb și făcea nu te rog, nu știu. Adică el avea chestiile alea, le-a experimentat în general house show-urile pentru asta erau. Da. Pentru a experimenta, pentru a se antrena. AJ Styles era mai mereu folosită de ei în timpul house show-urilor pentru lupta împotriva campionului, pentru că știau că o să-l pună cel mai mult în valoare. Alea de anul trecut, cel puțin în Europa, de fiecare dată AJ era în main event. Asta arată cumva și valoarea lui. Da. Și deci, ca să revenim, că ne ducem iar departe, și, nu știu, parcă a lipsit puțin ceva din Money in the Bank. Cumva a fost și previzibilă victoria lui Seth. Poate pentru că a fost foarte bun meciul fetelor, Și puțin, m-aș fi așteptat la mai mult. Mai mult și nu a fost mai Poate mult și neapărat. pentru că eu cumva poate o suprasaturație a meciurilor Money in the Bank. Posibil și asta. Poate pentru că a fost absolut excepțional meciul de la primul SmackDown după WrestleMania la echipe. A fost fantastic acel meci și apropo, cine spune că acel meci trebuia să fie la WrestleMania greșește profund. Deci a avut spațiu să se desfășoare, au reușit toți să arate exact ceea ce pot. Meciul a fost unul incredibil, probabil meu să fie meciul anului.
Da, extraordinar, da. Și atunci poate și de asta avem, revenind, avem percepția că meciul Money in the Bank nu a livrat la nivelul la hai care să ne fim așteptam sinceri. și plus varianta set, care în momentul respectiv nu pare varianta bună de a câștiga, dar storyline-wise pare Merge, cea mai da. bună opțiune. Hai să fim sincer, voiam cu toți să câștige el Grande Americano. El era, nu voiam, nu. No, Chad Gable. Funny. Chad Gable. No, he is not. De care a fost faza, am văzut peste tot că a circulat faza cu bietele lui cu cizmele, care aveau Avea Chelsea CG. Green. Da, de ce? aveau? Chelsea Green? Da. Că și-a uitat sau nu știu ce. No, a fost Catering. Sau A fost doar Catering, un da. pus acolo funny și atât. Eu cred că asta este modelul Triple H de a trolla online-ul, pentru că face foarte mult chestia asta. Da. Adică hai să mai dăm o chestie, să mai dăm o nuanță la toată chestia asta cu Chad Gable și El Grande Americano. Hai să folosească Chad Gable cizmele lui și pe urmă să apară discuții. El postează pe online că el a împrumutat lui El Grande Americano, că el și l-a uitat, bla bla bla. Fac din asta, da. Mai apare nici nu știu dacă e fake sau pe bune o poză cu comparație cu spatele lui Chad Gable Am și El văzut Grande tatuajul Americano. ăla. Se vede tatuajul pe unul și pe celălalt nu e. Sau au mai încercat acum... Cu sfârcurile ați văzut? Aia lui Wade Barrett a fost... Wade Barrett. E senzațional Wade Barrett. ce au mai Mamă, încercat cât de acum regret să că n-a facă fost campion mondial. Wade Barrett? Da. Mie Dar nu-mi tu plăcea crezi că atât de are mult vreo șansă să perioada. mai revină în ring oare acum? Am văzut că a mai avut cu Sheamus, a avut feud-ul ăla, la un moment dat s-a dus la masa comentatorilor și s-a ridicat. Sau cu Sheamus, cu cine? cu Drew. Cu Drew. Cu Drew, da. că ei sunt foarte, foarte buni prieteni. Bine, și cu Sheamus sunt toți de acolo. Cumva, oare ar putea la un moment dat măcar pentru un meci să Cred că revină? dacă își dorește el. Eu cred că e strict de dorința pe care o Ok. are. Dacă Dar el are vreo... El Are e posibil. atât de bine în punctul în care e. Se vede că e foarte bine. E cu siguranță al treilea om la comentariu din... Da, din... Bine, al doilea, dacă pe Pat îl considerăm, cum să zic, guilty pleasure sau... Mi se pare foarte șmecher Pat McAfee. și mie Păi mi se pare. știu, dar nu știu dacă să-l considerăm în continuare comentator full-time. Ok, sau sau, doar că vine acolo și... Exact, ceva de care să ne bucurăm cât Da, avem, da. că avem parte de el. De aceea, dacă ar fi să compar numai full-time, pentru mine și pentru VV Barrett în momentul ăsta e al doilea după Michael Cole. Da. Da. Ceea ce e și corect de altfel. Și scuze-mă un pic mică paranteză legat de sfârcuri. A zis Wade Barrett că Il Grande Americano și că Chad Gable n-au aceleași sfârcuri și le zicea look at the nipples. Look at the nipples. A fost. Era super fain. Ce au încercat acum să facă, vă semn, show-ul ăsta care l-au avut înainte de Money in the Bank, l-au pus pe Chad Gable acolo doar ca să-ți înducă ție în cap că n-ar avea cum să ducă de acolo imediat la Money in the Bank, e imposibil deci. Că erau în aceeași curte. Da, da. Nu, vezi că a fost problemă cu chestia asta. Au întârziat fani de la un show la altul. A fost o știi că problemă. la început a fost gol. Da. A fost o problemă serioasă cu asta. Da, Adică Stephanie a avut noroc că a avut meci destul de devreme la Worlds Collide, că a putut să facă ideea. Iar normal Chad fiind în main event într-una, dar și în al doilea main event la final a avut timp suficient, dar au fost cazuri de persoane care au ajuns foarte greu. Da. Plus că în Los Angeles sunt problemele foarte mari de care Da, știți cu protestele și tot, da. au început fix în ziua respectivă. Au. Deci Pentru bulan. cu tensiunea cu bulan. serviciul de imigrări care îi dă. Da. Deci notă Money in the Bank la bărbați? 7. 7 și eu zic, nu a fost cel mai spectaculos meci, dar acolo. Alunecat. Hai să zic 8. Opt. Eu o să Puțin fiu mai mereu, indulgent. o să fiu Puțin mereu mai mai indulgent. Ok, Perfect. hai să trecem la Becky Lynch, care a câștigat titlul. Hai să fiu acolo puțin mai rău, să zic 7, pentru că mi s-a părut Same. mai bun precedentul. Da, pot să înțeleg. Și că a venit Bailey acum, dar... Așteptările erau că Bailey va fi de la Money in the Bank. Eu așa mă gândeam că o să apară Bailey de la Money in the Bank, dar îmi place că a venit la Raw, pentru că dacă apărea la Money in the Bank o scotea total din schemă pe la era. Așa, venind la Raw, Bailey, revenirea, a fost cadrul ăla și a fost intenționat cadrul ăla. A fost la Raw, da. Da. A fost intenționat cadrul ăla la era cu fața ei, că nu știa ce să înțeleagă din faptul că a revenit Bailey. E clar că vor să
păstreze cumva, să o păstreze în acea poveste. Deci probabil va fi un triple threat între ele la Evolution. Ok, Dacă. nice. Ceea ce e foarte ok. Merge. Da, Deci da, notul merge. Becky Lynch, un Pentru că 6,5. Ultimul lucru, Becky versus Bailey am văzut de nenumărate Da, ori. a tot Becky fost. versus Lyra am văzut deja. Un triple Triple threat sună threat bine. merge, da. Ca Sună bine. să încheie toată... Sună să bine, încheie toată dinamică, chestia asta. mișto, Merge. le Da. ajută pe toate cele implicate și ajută și centura. Da. Și acum hai să trecem la Main tag event. team. Main event. Cena, Logan Paul, Jey Pot Uso să- și Cody Rhodes. Pot să spun cât de mult urăsc faptul că îmi place Logan Paul? Băi, de eu cred că e al 5-lea episod când zic că mi se pare extraordinar Logan Foarte Paul. șmecher, da. În Deci ring e mă superb. enervează Foarte pentru că mi-aș șmecher. dori să-l urăsc. Mi-aș dori Da. din Greu. tot sufletul să-l În urăsc. ring da. n-ai cum, e extraordinar. Eu n-am, peste Japonia e greu să trec. Incidentul ăla e incalificabil. Am văzut și apologize-ul lui, am văzut ce a și făcut? moment. Când 2018, el are interzis să meargă în Japonia. Ah, ok. În 2018 s-a dus, a făcut un vlog în pădurea spânzuraților a lor, unde, din păcate, Japonia e una dintre țările cu cea mai mare rată de sinucidere Da, din da, lume. da. Și s-a dus acolo în pădurea unde au luat foarte multe sinucideri și a ajuns fix lângă cineva care e o victimă a unei sinucideri recente, adică se ok. vedea. Și omul a făcut mișto, M-am înțeles. de dragul vizualizărilor. Da. Și a povestit el pe urmă, în vlogul pe care l-a avut cu John Cena, a spus că momentul ăla a stricat relația cu The Rock. The Rock n-a mai vrut să aibă de-a face cu el și că a încercat și... Am înțeles perspectiva lui, doar că e greu să nu-l consider altfel decât un asshole pentru momentul respectiv. Da, clar. Așa că în continuare și probabil mulți, mai ales în zona în America, știu povestea, foarte mulți nu o să poată fi niciodată face Da. omul. Dar își face atât de bine treaba. Da, e Da. șmecher. Și îmi place foarte mult la el că încearcă să vină cu plus valoare. Se vede că e pasionat. Nu are nevoie place, să da. facă chestiile alea. Nu are nevoie să facă el superplex cu drona în mână. E lucru periculos. Poți să te Da. poți să te iei nasol. El nu are nevoie de absolut nimic de acolo. Că nu. El se simte bine că face. Asta zic că se vede că e foarte pasionat și că muncește foarte mult pentru asta. El are și clipurile Netflix. alea în care desface cartonașe de Pokémon care îi aduc milioane. Da. Îi aduc mai mulți bani decât WWE. Da, mi se pare că asta nu înțelege foarte multă lume, că Omul ca să nu face faci, pentru ca bani să faci sau chestia da. asta, nu că nu faci pentru bani, dar e foarte greu, trebuie foarte multă muncă clar. de Trebuie busă, să fii dedicat ca trebuie să lume. fii foarte plus dedicat. cu Și un oamenii om, Oricând eu- poți să îți accidentezi un coleg. asta da, și gândește-te că, zic eu, care eu n-am faimă, n-am Da, nimica, n-am bani mulți, n-am nimica, știi? Eu aș fi ar trebui să fiu mult mai dedicat înspre o chestie ca să pot să obțin niște Da, rezultate da. bune. Dar Logan Paul nu-i mai trebuie nimic. Nu, Bă, are tot ce-i trebuie. Ion Cena în main event cu Logan Paul și Jey Uso, Cody Rhodes. Da. Despre ei vorbeam. Cum vi s-a părut meciul în sine? Un meci bun? Un meci tipic lor, Cinstit. mi se pare. Un meci de main event. Da. Cumva trebuia să vină cu chestii diferite pentru că am avut haos general în toată pe parcursul întregii serii, așa că trebuia să fie puțin mai așezat. Psihologie bună spusă în ring. Nu. Plus finalul care aduce valoare. Da, admit, recunosc, nu mă gândeam că Niciodată nici eu. că că revine o să- Artrud. Da. Adică când a apărut, am Și a fost avut foarte un... mișto că l-au ținut, n-a intrat Arthur în ring, el fără nimic pe față. Mi-a plăcut că au ținut cu glugă și a fost reveal-ul ăla și a dat așa și toată arena a luat Cinste razna. celor că m-am uitat la mulți de ăștia care, eu mod acum pe TikTok mai ales cu cei care comentează sau reacționează la Da, show-uri în da. timp ce și își pun și fața Îl lor. urmărești pe Saint Zip? Da. Și mie îmi place. Și câțiva dintre ei chiar spuneau, eu are Artrud. Eu admit că Nici eu nu am m-am avut gândit. blanc, 10, bine, probabil la noi eram și mai obosiți. Era 5 Da. dimineața. Dar nu am acum nu am întrebarea- anticipat și mi-a plăcut. Întrebarea, voi credeți că a fost work până la urmă sau doar l-a adus Triple H înapoi doar pentru că a simțit că fanii asta vor? Iar n-ai de unde să știi. N-ai de unde știi niciodată. Dar Poți să voi- crezi că a fost sau nu. Triple H adică- a încercat să o dea la conferință acolo că ți-a plăcut show-ul, atunci ia bucură-te de show. Eu am făcut un clip pe tema asta și
pentru mine, nu o să repet cuvânt ce am zis acolo, dar concluzia pentru mine era, contează? Nu contează. Chiar nu Absolut contează. deloc. Dacă a fost poveste, bine, dacă n-a fost poveste, iar foarte bine. Da, chiar nu Important contează, pentru noi e că într-o eră în care you see coming foarte multe lucruri care se întâmplă, pe asta n-am văzut-o niciunul venind, oricât ar fi fost. Am văzut și oameni care anticipau că la Saturday Night's Main Event R-Truth va intra în ring pe melodia lui John Cena. Și uite că au fost, dar asta a venit de nicăieri Și îmi place și asta este schimbarea foarte asta fain. lui Arthur de look și atât și tai păr acum și Face badass. din nou relevant și tare. dar în același timp e smart, VV, oricât ar fi. E și psihologii puțin, pentru că îți mută puțin personajul, adică toți au militat pentru nu-l dați afară pe R-Truth că este comoară națională cel mai amuzant. Funny, da. Îl aduci înapoi, Dar nu nu se mai mai aduci poate înapoi. plânge nimeni că nu mai e și îl faci foarte serios. Da. Ron Killings acum. Exact. Exact. Killings. Bine, aia a negociat, a fost deștept și el probabil, dar sau... Asta e ca să-și poată folosi numele mai departe, nu prin alte branduri. Da. Eu cred că el acum R-Truth va rămâne legat de VV din Mai mereu. toate punctele de vedere, contract de legendă pe urmă, după ce termină treaba cu ringul. Are 53 de ani totuși, acum trebuie oricât de, chiar dacă e freak of nature și nu arată, În ring o mai duci un an și după rămâne maximum backstage din nou la... o duce cât vrea el, că Da, iar. Da. nici n-are vreun stil neapărat Uite-te că care vine- să fie extrem de vezi, urmează să solicitant. întoarce Goldberg de acum. Mai dă-l, Doamne iartă. Aia zic, unii n-au, Adică știi cum e? unii n-au bun simț de retragere, Înțeleg, pare dar că lasă-mă, frate. unii n-au bun simț. Uite, apropo de fente, Opa. săptămâna trecută, înainte de Money in the Bank, apăruseră multe chestii că Goldberg s-a accidentat, a avut accidentări la antrenamente, că se pregătea de revenire, dar s-a accidentat și cine știe dacă va mai putea să revină. Acum apar zvonuri că gata, la următorul Raw va confrunta pe Gunther, că de-aia a câștigat Gunther din apoi centura și că va avea meci la SummerSlam Uite, cu ați vorbit Goldberg. de chestia asta, da. Acum, iar, aproape că e ușor toxic să citești toate chestiile astea, pentru că momente precum revenirea lui R-Truth, în care chiar să fii surprins, sunt foarte rare. Și e păcat. E păcat pentru că o mare parte din frumusețe este acel element de surpriză. Da. Da, poți să anticipezi și îți place când ai dreptate. Când era John Cena în ring, că acum să facem trecerea ușor, pe urmă de reveni și dă note, dar hai să facem trecerea ușor spre Raw. Când era John Cena în ring, aștepta momentul ăla care să fie cult of personality. Da. Deși în același timp nu-mi doream, pentru că eu îl vedeam pe CM Punk ca fiind cel care poate să ia centura lui John Cena. Da. Pentru că mi se pare că, luând în calcul toată povestea lor, Ar merita cel mai mult. nu că ar merita, ar avea cea mai mare logică, pentru că pentru mine CM Punk este cel mai mare rival pe care l-a avut John Cena. Nu Randy Orton, nu Edge. Ordinea pentru mine așa e. Punk, Edge, Orton. Și având în vedere povestea asta, faptul că s-ar închide total cercul și s-ar închide și cu meciul ăla în care să fie în balans dacă Cena câștigă, pleacă cu titlu. Adică fix în oglindă față de Money in the Bank. Mi-aș fi dorit enorm să se ducă acolo povestea, dar în același timp așteptam atât de mult momentul în care să-i văd față în față încât... Și pun o întrebare. Și dacă eu ia? Dacă eu ia, o să încaseze imediat Seth. Da, clar. Aici te duci posibil. Da. De aceea există... Fii atent, știu eu ce se întâmplă. elementul de intrigă. Eu știu ce se întâmplă. SummerSlam, știi ce o să se întâmple la SummerSlam? Deci eu zic acum, da? O să fie Roman Reigns versus CM Punk pentru centură, Punk campion. Pentru că o să-l bată Punk pe Cena, vine Seth Rollins să încaseze și vine Roman Reigns și îi rupe capul lui Seth Rollins și pierde servieta. Îi blochează servieta lui Rollins? O încasează și vine Roman Reigns. Așa crazy să fii eu așa zic. să facă? Wow. Și o să se bată Roman Reigns cu CM Punk pentru centură la SummerSlam. Ultima încasare a servietei a fost Drew. Da. E riscant să faci două la rând pierdute.
Vezi? Și ar fi Nimeni dai deja 3 credibil- din nimeni ultimele dai- 4 pentru da. că a pierdut-o și Theory. Da, nu-i dai credibilitate atât de mult serviete. Da, am înțeles zvonul, iar alți zvonuri, mereu comentăm zvonuri, că e zvonul că lui Triple H nu-i place conceptul de money in the bank. Nu mă gândeam la asta. Că n-a fost nicio... Da, iar se pleacă pe acel confirmation da. bias pentru că el n-a fost niciodată implicat într-o încasare, deși a fost, pentru că atunci când Sheamus a încasat pe Daniel Bryan, era Triple H cel care a făcut toată combinația. Deci a fost implicat chiar dacă nu direct. Dar revenind, nu știu dacă ar fi o idee bună să se întâmple așa, dar prin fapt, asta zic că cumva e bine că a câștigat Seth Rollins pentru că sunt mai multe semne de întrebare. Păreau deja ușor previzibil că John Cena va câștiga fiecare meci. Acum nu mai e. Dar în același timp ai o problemă majoră dacă o pierde. Ce faci cu ultimele 15 dăți în care ți apare John Cena? Exact, Unde îl duci? Unde îl duci cu Da, m-am gândit povestea? și la asta, dar poate... Logica cea mai mare, cine știe. și cum totuși acum dacă Punk luptă cu Cena la Night of Champions, e confirmat. Având în vedere meciul ăsta, pentru mine logica cea mai mare ar fi ca Cena să piardă centura la ultimul show înainte de Boston, când e la el acasă, în fața unuia gen Trick Williams sau Obafemi. Cineva pe care să-l faci imediat the biggest star pentru Cena, următorii 10 ani. Dacă nu Sau e CM chiar- Punk care să, conform poveștii carierei tale, să fie cel care te oprește din a ruina wrestling-ul, atunci să fie cineva pe care imediat îl faci un star. Pentru că asta a fost greșeala atunci cu Undertaker și cu Brock Lesnar. Lesnar nu avea nevoie să devină să câștige meciul, să-i oprească stricul pentru a deveni un mare star. Acea victorie era mai bună dacă era prima lui Roman Reigns. Exact, da. Era mai bine așa, pentru a-l duce la următorul nivel. Da, A fost știu. decizia lui Undertaker, nu o să-l Da. blamezi niciodată. Brock E Lesnar singurul care putea lua decizia asta. Brock Lesnar parcă nici n-a vrut să facă asta. Nu, a fost foarte Nu, dar a fost decizia lui Taker. Atunci nu poți să-l blamezi în vreun fel, doar că poți să nu fii de acord cu el. Da, Dar da. el știe cel mai bine. Da. Acum, eu așa aș vedea și ce mă face să cred că așa va fi, ultimele discursuri ale lui Cena înainte să devină heel, când vorbea chiar și că nu vorbea KFAB, conform storyline-ului. După Royal Rumble, după ce a pierdut acolo, a avut, era și în personaj, dar și nu prea. El mereu când a spus, de ce câștigam eu atât de mult? De ce era ideea de Super Cena? Pentru ca înfrângerile să conteze mai mult. Nu poate să conteze o înfrângere foarte mult dacă tu pierzi de fiecare dată. Da. Și atunci, el a spus după Royal Rumble că vreau să câștig titlul 17 pentru că într-o zi să-i strâng mâna celui care va avea titlul 18. El a vrut să câștige titlul 17 pentru ca omul care îi oprește acest reign să fie următorul John Cena. Care e următorul John Cena? CM Punk. Conform poveștii, CM Punk ar fi fost Da. poveștii carierei lui John Cena. Dar faptul că nu e, Eu tare vrea ridică niște semne de întrebare. să-i dea centura lui Punk. Da, vedem, știi ce se întâmplă, dar o să ne bucure tare. Asta Da. nu pe sigur. Da, e interesant pentru că sunt multe elemente aici. Mă aștept ca Sami Zayn să devină campion mondial în următorul an Da, ăla e Sami Zayn. și o să fiu un mark-out moment pentru mine, cum a Eu- fost Jeff Hardy când a câștigat primul lui titlu. Eu aș putea să-l văd și pe Braun Breaker la un moment dat. Braun Breaker e cu siguranță, dar cu Braun Breaker trebuie să nu arzi fitilul prea repede. Braun Breaker trebuie să o ia treptat pentru că știe toată lumea că va fi Huge. poate să fie cel care să aibă centura un an să nu se atingă nimeni de el. Da. Știm cu toții că acolo va fi. Dar hai să îi facem personajul mult mai clar, să-l conturăm mult mai bine. bun. Cred că asta o să se întâmple cu chestia De-aia e asta cu lângă Seth Rollins și Heyman. cu... De-aia e lângă Heyman. Da. Seth- O să se rupă acolo ideea, un moment faza, dat. când Da, Seth da. o să aibă centura, Evolution, stuff. Da. Problema lui Braun Breaker, de fapt nu a lui, a celorlalți, e că de când a apărut el, orice spear pare atât de lame, orice alt spear, asta chiar e... Da. adică Da. Omul îi face pare să pară un atât de hard. tackle așa, Da. orice alt spear față de Ce face acela lui. animalul, da. Și te întreb cum naiba îl face safe.
Asta e întrebarea. Da, și eu mă întreb. De când vezi asta, cum a fost asta la Money in the Bank, Da. ăla, numai pentru spirul ăla și dai 0,5 puncte la match. E senzații, Bron. Aproape că îl face ca Mus din TNA, Da, care face și rotirea. Faci, back, Și are și putere, viteza aia cu care este vine. șmecher, nu. Adică Îmi și place să viteza te aia oprești, să te oprești când vii cu, nu știu, alegi cu Știu, să te 20 duci, la da, oră, da, să da. te oprești, frate, să nu-l omori pe ăla, că îl rupi în când două. duci din corzi, din una în alta, Da, ce da, viteză da. prinde la mână. Păi a făcut ăla lui Speed, l-a rupt Da, în da, două, da. l-au Le-a luat cu terminat. salvarea pe Mamă, Speed a după fost aia. senzațional. Și acolo eu cred că l-au luat pe bune cu salvarea pe Speed. Pe l-a rupt, sigur l-a rupt. Sau i-a făcut am uitat cu i-a făcut. Carlito. Nu lui Carlito, i-a Sau făcut lui Carlito a făcut, la da. NXT când a sărit, nu mai știu cine era, de pe corzi și a dat s-o mai spirul băcifel, s-a auzit. Da. Păi s-a auzit direct așa. Da, oricum o să fie șmecher Bron Breakker 100%. Sigur, dar nu cred că e cel care ar avea nevoie. Dacă ne întoarcem la discuția, nu cred că Brom ar trebui. Plus că n-ar avea sens să-l duci cu povestea astfel încât să... Nu, cum ai dat Are sens cineva să fie din NXT. Da, Are sens. Da, dar Acolo poți să urmărești. E vreunul pregătit cu adevărat de acel rol? Pe asta nu știm, o să vedem Asta atunci. o să vezi, Dar da. probabil că o să fie. Eu personal dar e subiectivist. Wrestling-ul e subiectiv. Asta e, trebuie să conștientizăm cu toți. Să ne uităm la ce exact. Pentru mine e Trick. Pentru mine Trick Williams este viitorul superstar al WWE-ului. Momentul în care Trick Williams, sincer. Deci, momentul în care, dacă vrei, poți să bagi aici să inserezi segmentul ăla. Când a apărut Trick la SmackDown, să-l salveze pe Carmelo la un moment dat, tocmai încă nu debutase full-time Carmelo în main roster, avea un match și avea avut nevoie de salvare și a venit Trick Williams. Și a fost unul dintre cele mai mari pop-uri pe care le-am auzit în ultimii mulți ani. Da. Whoop That Trick are potențialul de a fi de 10 ori mai șmecher decât Hit. Iar dacă el e construit ca... El acum primește foarte multe, diferite teste, provocări, astfel încât să poată să navigheze cu mai multe tipuri de personaji, să vadă lumea cât mai multe chestii. Acum are așa tendințe de heel, de ușor ipocrit. Umblă prin TNA, umblă prin toate alea. Da. Dar primește atâtea experiențe, astfel încât în momentul în care chiar ar fi face saltul, el poate să facă saltul de 6 luni, dar momentul în care îl va face cu adevărat, el va fi pregătit de orice îi se va pune pe masă și asta mă face să cred că ei îl văd ca un huge player. Posibil, da. Iar Whoop That Trick e acolo cu spartul geamului, cu You Think You Know Me, cu John Cena și... Da. Deci e fix acolo. E fix acolo ca potențial de pop în anumite momente. Da. Deci Trick, când o să bubui, să nu uiți cu Uji te-a susținut, a fost aici. Și zici și în engleză acum. Trick, do not forget. Whoop That Trick. Uji is here. Se face cursuri de engleză acum, să știți. Și a progresat foarte, foarte mult, adică și pe parcursul lui, eu l-am urmărit în feudul cu Carmelo din NXT, fix înainte să facă saltul Carmelo Hayes. Era green. Acum e foarte ok. Și faptul că se implică atât de mult și care elementele astea pe care le aduce, inclusiv outfit-uri, face ca nebuniile lui Seth cu tocuri. Da, exact. Adică are foarte multe chestii care... Când și-a dat cu Joe Hendry, a cântat. Foarte bun. Și a fost foarte bun. Da. Apropo de Joe Hendry, vă place? Nu prea. Nici mie, nu mi se pare. Deci melodiile lui pe vremea când era în Scoția, făcea cover-uri pentru adversari. Fun fact, Joe Hendry a fost în România la un event de wrestling în România, da. Gunther că a câștigat titlul potriva lui Jey Uso. Da, mi se pare... Cinstit, nu mai plăcea Jey Uso ca campion absolut deloc. Mie mi-a plăcut mult reign-ul lui. Ți-a plăcut? Da, mi-a plăcut reign-ul lui, mi s-a părut că a avut meciuri foarte bune și cu Logan Paul și cu Seth Rollins ăla de la Raw. Nu înțeleg atâta hate-ul cu el, mă. N-am hate, gen, ok că a câștigat, gen, i-am înțeles hype-ul atunci la Royal Rumble, la WrestleMania, doar că după WrestleMania nu l-am mai văzut ca fiind un real champion. Cred că oamenii au uitat de faptul că povestea asta lui Jey Uso a început în 2020.
Faptul că El totul clar a are început un- cu acel feud cu Roman Reigns, Da. care a fost emoționant, a fost arătat câteva chestii la el care au cucerit fanii și fanii au rămas cu el. Da. De fiecare dată fanii erau fost Clar, la cu el. show-uri acolo erau cu Jay. Doar Eu că nu știu ce ar fi putut face el mai mult ca și campion. Adică a pus titlul la Raw în 2 rânduri, a pus titlul în fața lui Logan Paul. Din punctul meu de vedere, chiar a avut un reign foarte bun și așa cum se întâmplă cu acel babyface underdog, primul title reign nu va fi lung. Da. Niciodată. da. Băi, golanilor, vă mulțumim foarte frumos că ne-ați urmărit și episodul ăsta cu numărul 10. Am avut invitat, ca de obicei. Lăsați în comentarii pe cine ați vrea să vedeți în episoadele următoare. Mulțumim Uzi că ai venit. Mulțumesc pentru Sper că te invitație. simți bine. 585 de comentarii, nici n-am timp să le citesc. N-am toate. să dau like, e imposibil. Da. Bă, 300 de oameni care se uită, dar cu noi aici. Bă, se uită ce. Mama, bunica mea, mătușa mea, sunt acolo cu mine. Da, Asta și contează. familia, cel mai important. Ne vedem data viitoare. Nu uitați like, share, butoanele alea magice. V-am pupat! Pa, golanilor, ceau!